Traficul pe DN15 între Târgu Mureș și Reghin a fost blocat din cauza producerii unui accident deosebit de grav. O persoană și-a pierdut viața, iar alte 5 au fost rănite, dintre care 3 grav, potrivit informațiilor furnizate de inspector principal de poliție Andreea Pop, purtător de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Mureș. În localitatea Dumbrăvioara a avut loc o tamponare frontală între două autoturisme. Un conducător auto a pierdut controlul volanului autoturismului în care se afla, a intrat pe contrasens și s-a tamponat frontal cu un alt autoturism care circula regulamentar din sens opus. În urma impactului violent, conducătorul auto care a intrat pe contrasens și-a pierdut viața, iar alte 5 persoane sunt rănite. Capitanul Cristian Virac, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Horea al județului Mureș, a declarat că în urma coliziunii între cele două mașini au rezultat mai multe victime, un cod negru, 3 cod roșu și 2 cod galben. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Horea al județului Mureș a trimis la fața locului o auto specială cu apă și spumă, 2 auto speciale de transport personal și victime multiple, câteva ambulanțe și grupa operativă.